Ursul din container de Marius Ianuș Da, sunt Marius Ianuș, am revenit, cu versul meu lătrat, cu mutra mea și cu ceva mai mult de apărat și iubit. Din vârtejuri erotice, din mișcări cabaline, tot am ieșit eu. Sunt eu, mamă, aceeași jivină, stoarsă din artiști nebuni și din Dumnezeu, crescută să urle demența istoriei. Dospită din ziare tăiate un zmeu. Aceste poeme sunt iar pentru tine. Sunt eu, mamă, eu. Introducere Într-o noapte când zdrângăneau stafiile ca niște sticle goale pe un trotuar, când frumoasele își lepădau cu foșnete iile și vocile sunau ca într-un pahar. Într-o astfel de noapte acustică eram beat și ursuz. Teleleu. Mă gândeam la tot ce pierduse în supa socială tâmpitul meu eu. Domnica era departe într-o poveste cu căței, cu sora ei, prea veselă pentru mine. Bousem tot ce aveam în lei, în cărți și în miere de albine. Bousem tot și atunci am luat o razna infernal și de tot. Povestea care urmează e adevărat aproape în întregime. Faptele s-au petrecut în tocmai, de vineri noaptea până luni la 5 și au lăsat urme adânci în mine. Locul meu în spațiu sau cu cine se poate vorbi la un telefon. Periculoasă umbră. Periculoasă atingere. Stau pe o stradă cu sticlirea de dinți. În haina nopții, o dihanie groaznică ce încearcă să mă scoată din minți. Măcar un afiș cu milică, dacă ar mai fi ceva tâmpit și isteric, să se agațe în memoria, o reclamă la ProTV, hârtii, fistichi, ceva care să umanizeze frica și furia, o cabină de telefon bălăcită în istoria atâtor grămezi de prostii și urlu pe stradă și fug ca un prost printre umbrele scălmbăiate, cu gurile lor sfârind, parcă roți pe pavajul din mele spurcate. Sunt absolut sigur că mă urmărește ceva cu dinții făcuți din cuțite. O arătare înfofolită în dinamite. Palatul telefoanelor mă va salva. Șantierul mă prinde cu brațele lui ruginite în brațe. În noaptea asta chiar voi vorbi cu cineva. În bălți strălucesc vrăjitoare hidoase de 14 carate, cocoțate pe case și toată fauna din toate televiziunile de ochiate ține de șase. În cabina de telefon ca într-o barcă, vuiesc fericite strafiile. Am un moment de trac. Joc un rol inedit, nu știu, parcă aș fugi și m-aș da izbăvit. Cineva zbiară dintr-un canal. Vorbește, Ianuș, e momentul final. Și m-am simțit de o mie de ori mai deștept și mai bun. Dar pe cine era să sun? Îl sun pe Maiakovski în iad. Căruța lumii se hâțână în groapa unei minți de nebun. Nu-i vorba de mine formez numai zero. Ce mai rămâne între aceste leșinături de compatrihoți? Pe spinarea elefantului nopții, o stea tare șubredă, scoate limba la mine din cot. N-o să-ți răspundă. Știi tu cum meteoriții tăi cu tot. Mă știe dumnealui, n-o să se ascundă tu să-i spui curat că l-am căutat. În jur foșgesc pașca în port. Toată umanitatea mă urmărește bot lângă bot Și el răspunde cu adevărat lor înviat, țip Și el, fugi, ceva dur Mă izbește în cap Dumnezeule mare, imediat după scena asta de infarct Mi s-a rupt filmul și am luat o razna chiar de tot Încotro Unde merg stelele cele roșii Ca ochii unor nectambuli Unde se culcă ele În ce negre stelare, căciuli. Unde sunt ochii mei cei frumoși cu care cuceream babele în copilărie? Unde sunt bicep și mei încărcați care notau mai mult de o mie? Și unde sunt dinții cu care mâncam când era de mâncare în România? Și memoria mea unde e cea în care omorâsem prostia? Moșule, nu cerceta unde s-au dus acestea toate. Cei clădi prin surpat se năruie și într-un joc. Mă trezește un hrui de motor și urlu. E șapte? Mă recunoaște cineva. Fug ca soldatul necunoscut. Unde sunt? Ce am visat? Sunt în hrubă, escavat de o mână de fier, în balon sau într-un frigider. Scot capul dintr-un verde container ridicat de rebul la cer. Mă dor toate, îmi scârție oasele. Gunoierii mă privesc pe de ntoarsele Sunt răoare, mușc, sunt uh, șomer, când unul mă îngheață cu o voce tratată cu ger. ăsta e Ianuș, înjura România la televizor. Bă, tu înjur România, oasele măti în cer. Ca un urs, prin sunt cușca de fier, încep pe sub răni să disper. Semăn, zic, dar nu eu. BOLENTINU! Mă caut, nu mai am bolentin nici nimic. Stai să vezi, zic, că pot să-ți explic și sar. Și pe acolo mi-e drumul. Băiatul cel mic în care o sperat mama. Unde fug? Ce mai aștept de la viață? Spre ce adresă să mă îndrept într-o dimineață în care o dreanță însângerată în piept? Numai mama mă ține de cinci ani în viață o mamă cât un ban găurit. Mama îi înfăgă, iar eu pe străzi încrustate în zid. Ce forță imensă, ce inimă mare! În sângele ei zaclovit, ca într-o baltă de apă de mare. La lumina palmelor ei stau în soare, ca un pitic, copilul cel mic. Un ors, ce copil, put ca un pește, zac pe străzi. Sunt o javră bolnavă înghețată într-o neagră zăpadă. Mintea mi-e strânsă într-un clește nemilos de întreagă jilavă. Fug la Brașov, pentru că acolo mă va angaja sigur marina comercială. În plus, am o grămadă de prieteni scritori în acel oraș. Vântul mă prinde de gât și mă scutură în vânt. N-ai pornit? În Brașov te-ai născut? În Brașov te întoarce. Dumnezeu știe ce face. În Brașov? La istericii ăia? În anchilozata provincie? Parcă nu mi-ar ajunge isteriile mele din unica și propria producție. Ia mai lasă-mă, domnule, în pace! Îi urlui cuiva care citește un ziar. Ăsta se uită la mine cu ochii cât două capace de canal. Iar un înger zdrânțăros îmi arată sânii bolnavi pe colțul dintre Palatul Justiției și Spital. Nu știu prin ce mecanism al conștiinței mă trezesc într-un vagon infernal de murdar. Rugina, rugina, rugina. Ploaie legată ca un fum de copaci. O ploaie cu ceața în vine. Pe vagoane de tablă țopăie niște draci, ciorditor de fiare în rugină. Controlorul nu vine. Dă-l în basme. Oricum, n-aș putea să-i arăt mai nimica. Mă închid în cabina de fum și îmi pieptă în frica. Plouă cu rugină peste copaci. O ploaie cu sfârșitul în vine. Între morți îngropați în oameni săraci stau și zic că mi-e bine. Sandocan, tigrul carpaților. Sunt legat de țara aceasta măreață, cu ghiare de sânge, cu un spasm de nebun, ca un tigru siberian de o bucată de gheață, ca un trist, plângăcios căpcăun. Încremenit aici, fără un ban, mă de un an, un poem format dintr-o bombă atomică despre această îngrozitoare istorie comică în care sufletul meu e un întreg film indian. Ajunge, urlu, și mă opresc subit cu ochii agățați de o venă, pleznită în amurg, risipită în înalt. Nu sunt niciun sandocan, sunt un cumplit copil al unor fiare hrănite cu napalm. Sunt ceva care au murit din start, fără nicio discuție. Sunt ursul din container și filmarea de la Revoluție. Ursul din container, un intermețo enervant. De unde vin? Mă întreabă controlorul pentru a zecea oară și îl privesc cumplit. Îs ursul din container, cum nu au auzit. De ieri urlă toată presa că a murit și o scăpat din mine o fiară bolnavă. Inima spartă suferința atroce? Vin direct din conștiințele roase, vin direct din direcția în care sunt dus. Voi, cu manualele voastre scoase la produs, voi, cu umanismele voastre libidinoase, măcar atât ați putea înțelege, sunt al inimii timpului strict produs. Unde mă duc? La Brașov, să iau pulsul. Cred că el a murit. Copilul din mine. Nu pot să-i dau mai nimic. Un poem despre serpentine sau unul despre cât sunt eu de urât. Noroc că am păduchi, altfel m-ar fi strâns cu siguranță de gât. Să-mi caut locul în spațiu, va să zică. N-am loc nicăieri, nici în mine. Sunt supus unor legi de tablă și fier unor macarale și unor drezine, care șterg labele de o imagine de oțel, de imaginea unui miel, deținută de mine. Sunt supus unor secretare încurvite crunt, sunt dat afară din orice loc în care oricum niciodată n-ar fi încăput fiara bolnavă din mine. Lasă, eu rămân cu săracii pe străzi, strig și plâng toată ziua. Pot să guvernez orice țară cu orice legi și pot să discut cu Mesia. Iar peste 50 de ani, tot ce am scris o să-și dovedească folosința iremediabilă. Secretarele or să mestece filele între dinți, directoarele or să-mi trimită petiții și incunabule și o să sap un coridor în mine în care mă voi odihni strâns ca un șobolan. O să-mi fiu străin și o să mă simt bine, iar treaba asta o să dureze mai mult de un an. Ajung în Brașov. Trebuie să găsesc blocurile prin care mi-am târât copilăria. Toamnă cu găuri. Toamnă cu găuri. Înserare cu zimți. Tramvaiele ca niște fantomatice apartamente, plutind în răbufnirile unor cuminți, brize de munte, cât niște surcele. Toamnă cu găuri în care ascund tot ce a fost mică în mine. Înaintez prin toamna asta surd, ca un detector de mine. Toamnă cu găuri, necazul plutește, se leagănă tâmp printre stâlpi, ceva trist se adună și crește în aceste blocuri, în aceste stânci. Toamnă cu găuri, mort navighez prin, prin orașul transformat într-o baltă, calea griviței pare canalul Suez. Troleul, o tânără barcă, vârtejuri de toamnă în care se scurg toți acești pești, aceste frunze, toamnă cu găuri, portocale de raze, explodează în mine ca în unde. Da, a fost frumos. La început totul pare frumos într-o călătorie. Toamnă cu găuri, din găuri își scot capetele, flenduroase dovlece, o damă de stradă îmbrâncită de un mort și un bețiv ce le strigă povețe. Se întâmplă ceva blestemat pe pontonul din fața lui Hidro? Sau am luat aiurea, am deraiat? Sunt cumva beat, stau rău cu banii? Văd peste tot valul mare, turbat, în găuri de minte, în număr, de fapt ani nimic din toate asta nu e adevărat pur și simplu în centrul brașovului pe una o fură golani arătări poate că sunt numai arătări proiecțiile minții furibunde și mai departe sunt capete cei capul bolovan fioroș care urlă urât rât lângă rât spectacolul face toți banii nu mă droghez, vă promit. Pur și simplu mă sugrumă ca sapul peisajului, zeul lucios din zid. Din valurile mari ies scrâșnind șobolani uriași, zeități submarine și zeitățile unor teșghetari căuzași, zeități de făraș. Aș vrea să mă arunc brusc într-un pasaj submarin, uriaș, între aceste pietre feroce de mari, dar nu pot să sar din vapor. Ajutor! Deschide-mă ușa! Tu nu vezi că mă cârpăcesc diavol scârboș? Tu nu vezi că-și fac din mine mănușa? Capitanul deschide. În fine, simt că vomit. Aud după mine, dă-l naibii de nebun urât, ca o piatră, leșin fericit. Cântec de nebun Gâștele mari din oraș scurmă și scurmă într-una. Cei care mulg nord de caș nu iau în barcă niciuna. Eu stau ca un prost, într-o vană de fier, lângă parcare, în mușețel. Un zeu mă dă în leagă în fără să-i cer. Umbre de porci în oraș, scurmă și scurmă cu jale. Îndeopște fac pași, din pământuri fac morți, nu străbat nicio cale. Eu stau ca un prost, cu furtuna în brațe vâslesc din picioare pe o mare de țațe. Gâştele mari în făraș, oamenii porc în canale, să fiu singurul om din oraș, găsesc cu cale. Dar stau ca un prost în câmpul cu maci, cu gura împletită în bale și mă înfic ca un fier ruginit în toți și în fiecare. Așadar, cuiva i se făcuse milă și mă trântise lângă o tufă, într-un fost mușețel marea sau balta sau ce-o fi fost se retrăsese. Mi era o fame teribilă și se făcuse târziu. Trebuia să mă împrumut cu niște bani. Am sunat la ușa unui cerdac săpat într-o muncitorească stâncă. Mi-a deschis o dihanie lungă, în pijama, somnorândă. Am întrebat-o dacă are ceva să-mi dea. O cafea? Nu, nimic. E târziu și pe aici ori murit. I-am omorât eu. Mersi, moșule, am șoptit și am plecat teleleu. Până la urmă am făcut rost de mâncare și băutură, mă enervasem prea rău. Am spart o vitrină de o spindă, dădea pe din afară, avea prea mult, iar eu sunt un mic cetățean amărât, am dreptul, va să zică, sunt proletarul îmbuibat cu frică. Și aveam și cheile, de unde am stat în Brașov la sfârșit. Poate că nu trebuia să omor pe acolo nimic, poate nu-i nimeni, mi-am zis înghițind un cuțit ca o văd cătare. Trebuie să caut copilul cel mic, dus în brațe de mama, să-l contrazic. Am aruncat cu pietre în geamuri și noi și nimeni. Următoarea stație, Speranța. Am probat cheile și eu mers. Cam tremuram, le cam roteam în sens invers. Dar am intrat. Aveam norocul înfiorător că eram deja beat și speram. Casa goală ca palmă, nimic. Urme de șobolani în praful din baie. Turme de fantome, turme de amintiri galopând. Pe masă sunt vechile știri lăsate proprietarului de mamă. Am aprins doar pe hol, ca să nu iasă nicio văpaie. Rezemat cu capul de zid, plâng și mănânc. Sunt bea turtă, prin camere luminând cu bricheta. Toată mobila apartamentului e alcătuită dintr-un singur dulap, pe care n-am curaj să-l deschid. Aici a fost patul în care dormea mama mea cât un ban găurit. Același dulap vechi, scorojit, stă plecat ca un bețiv spre dușul meu. Fereste de praf străjuiesc și acum viitorul trecut. Curentul se învârte la fel, aproape vizibil, parcă în fum căutând un cap viu de distrus. În pereți îți desene rupestre de mama, urme adânci ca să nu nemărească chiria. mai mama lipsește. Încep să strig mama, Maria, mama. Mă prind de un cârlig ruginit, mă izbesc de perete și strig. Gesturi fluturate în vânt. Ca un gest cu cuțitul într-o sticlă murdară, o mănușă ce sfarmă o flacără goală. Cu părul vâlvoi sparge ușa un vifor cumplit. Eu sunt acest urs într-o gheară din zid. Mă zvârcolesc, ce peisaj cumplit. E mama și eu sunt cap zidit. Mama, smulge-mă din această poveste, vreau să fiu fericit. Înapoi cât drum este în basmul în care mereu ești iubit spunem un diafilm, spunem o prostioară, nu lăsa clipa asta din mine să moară. La schimb, am o noapte alcoolică. Întunericul își picură a fix la mine în cap. Mă ascund în dulap. Gura nopții își deschidă în gură o gură băloasă de crap. Vreau să fug, vreau să plec. Unde-i Dudu? Încep ce pod de tren zăvărât? Dintr-o dată, șobolanul memoriei despică podeaua scâncit. Unde-i Dudu? să a prindă lumina. Fug spre sud. Am pornit. Jigodia disperată în care o sperat mama. Mama nu va uita niciodată cărarea spre leagănul în care mă vântură uitarea spre leagănul de piatră în care zac, zdrobit, ca un pitic, copilul cel mic, jigodia disperată în care o sperat mama. Mama o să-mi aducă ceva de băut, mama o să mă ducă în brațe spre sud, mama o să-mi dea mereu timp de gândire, mama o să-mi vorbească mereu în amintire, mama o să fie mereu Jumătatea bună a sufletului meu. Mama o să mă învețe să cânt frumos și voi reuși. Mama o să mă învețe gândurile ei ca niște jucării. O să le deschidă în fața mea și eu o să râd. Mama o să se întindă, nebunește la pământ ca să audă pașii terferiței copilului său. Mama se va ruga pentru mine, lui Dumnezeu. Mama mea va rămâne mereu jumătatea bună a sufletului meu și mama mea o să construiască o bombă atomică pentru mine. Mama o să mă lege netandru în submarine. Mama o să arunce în aer turnurile gemene la doua oară ca să înțeleg cum de sub putut să nu mă doară. Mama o să mineze marea amintirilor colective cu imaginea mea. Mama o să bage versurile mele în manualele luptătorilor Al-Qaeda. Mama o să mă ascunde în munți, munți din basme, străbătuți de punți și o să pune mașinile morții și femeile la dispoziția mea. Mama o să mi se ascundă în minte, tânără și plină de căi sfinte și va pune mașinile morții și femeile la dispoziția mea. Vom trăi în centrul lumii, care e durere, pe o stea și va pune mașinile morții și femeile la dispoziția mea. Vom trăi îmbrățișați în stomacul lumii, în fiere și va pune mașinile morții și femeile la dispoziția mea. Un vin cu cântec Am luat bani de la prieteni, o grămadă de bani, ca să plec mai departe în istoria asta încrustată în geam. Azi vârf viruși haini într-un cântec de alungat năpasta. Ursul din container, puterea săracului, ursul din container, cea un sângeros, ursul din container la porțile dracului, ursul din container cea nu rănos și cântec în gaura sacului. Ursul din container, sunt cel mai puternic bărbat mort de prin coada alaiului. Lămpașele morții nu mă neacă, în not, tot pieziș către porțile raiului. ursul din container, îs mort și în not, tot pieziș către porțile raiului. Cuvinte la telefonul imaginației, într-un personal care, de fapt, venea de la București. Trec printr-un început de iarnă frumoasă ca printr-o priceasnă. Toate gândurile fără scăpare dorm. Cerul și -o umflat pieptul cenușiu cu ozon și mă vorbește pe mine. Trimit un tren ca un poem spre tine. Vreau să știi că mi-e bine. Nu-s nici trist, nici flământ, Pornesc într-o direcție greșită, dus de o ișpită, dar ajung tot la mine. Mai trist, mai nou, mai zguduitor. Tristețea-i de vină. Cred, Tina! Acum ridic arătare mine. Pe poduri albastre, în luna de fum, tristețea-i îmbrațe cu sine. Ridic altă cale în mine o scrumbie într-un borcan cu parfum, o fată cu părul albastru, duium, sculptură în os, viitor canceros, un brânci într-un os și e scrum. tristețea ei o fată din mine. O încercare de a trece strada. Încerc să trec o stradă care leagă o cale ferată de un ogor încă multicolor Presimt că în această aventură ciudată Cu o bucată din mine o să mor Amintirile îmi tai o cale Cu boturi De tiruri de turci Nu poți să faci niciun pas Pe această autostradă în vălătuci Stați puțin Le urlu mașinilor Opriți-vă toate Până și prințul său Charles O fost zis că suntem într-un sit Cu istorii curate pe aici declar sens interzis. Până la urmă, de ce aș trece? Nu înțeleg, nu-mi găsesc niciun drept. Într-o dupamiază în care este o paiață însângerată în piept. Mortul nu trece strada, dacă e mort deștept. Maria Tănase, văzută printr-o sticlă de bere pe jumătate goală, într-un birt muncitoresc din Podiș o masă ca de tablă, un banc ca de sudură. Lumina pare scoasă din cea mai tristă gură. Pereții strică meciul, cazarmă defectată. Istoria se rupe bucată cu bucată, hârtie de ziar blondă, hârtie de ziar sură. Pe bănci de fier, pe stixuri, conștiința în veci ratată, o mătrăgună, țâța istoriei în gură. Televizorul mere, Cernava mare cură. Acu te văd, Deodată se învârte în minte scorul. Eram cu mult mai fain Când făcuiam vierul, Stăteam pe prispa casei, Lumina mult întoasă, Ne înveleam falduri eterne De mireasă. Ce scule România? Întreb cu glas de ceară. E mămăliga asta de smoală și rugină? Ești tu, tu, mărioară, rugina asta care încet ne ia de mână în această dimineață cenușie, când stau pe gânduri într-un birt muncitoresc din podiș, am chef să te ascult până la sfârșit, până terminăm povestea, eu și tu. Eu, un om trist, pe care memoria neamului, roasă de viermii securității, îl apasă. Tu, un trist înger național, Cântând s-a cadat într-o sticlă goală. Un han pe marginea drumului, Sau pe cine poți întâlni într-o curvăsărie. Călătoresc mai departe, înspre nimic. Dau de un han care scârție în peisaj, În marea sfințitului pare un mic leagăn pentru păpuși la traforaj cobor de pe calul acestei tristeți. Frumoasă e hangița. Îngeri zbeți și servesc pizza. Frumoasa se apropie într-un dans legănat. Nu vrei o fetiță sau poate două în pat? Curvo, îmi vine să strig. Eu te credeam ruptă dintr-un film diafan. Vreau o stalișne. De fapt, ce aștept de la om? Nici nu mai sunt oameni. Mai cu cozi ridicate, se scălâmbâie într-un pom cu merele, toate furate. Voi, fructe ale binefacerii civilizate. Îmi vine să mușc și să urlu. Dar, tac, nu-i nimic. După vreo cinci guri de vodcă, mă răzgândesc. Aș vrea și o babă sumesă. Desigur, glumesc. Mesenii sunt vechii mei companioni aspiranți la vreun rang curtenesc, iar această hangiță murdară e o prințesă. O să cad cu o curvaică care geme drăcesc. Sunt prost, nu gândesc. Prințesă îi șoptesc și ea ca proasta. Pe tine te vreau, într-un caftan turcesc. Eu acum muncesc, zice asta. Așteaptă puțin. Nor grei se scurg prin ferești. Aștepți și gândești. Seară zaumi la castel. În cerul vărgat nu-i nimeni ca el. Un rege stătea pe o bancă. Un sclav hohotea în castel. În camera mortului miel, pianul cânta la comandă. Un pumn de rugină într-o zare de fier, Soldatul mâncat la comandă. Acest juvaier, un cal între stele, povestește penări. Aceste obiele. Un sclav hohotea cu o gură de fier. Un rege strângea pietricele. Necuratul mă împinge pe scări. Pe unde se ajunge? Trei tururi ocol, prin apele calde și line, prin oala de sânge și spaimă, prin gol, pe unde se ajunge frumoasă la tine. Și cărnuri peste cărnuri și cu sudoarea în un nas și la covorul nopții tot noaptea care bate. Făptura ta de carne se supune, ce zimți și ceva mai tare, coada de la spate, satano! urlu și o arunc de pe mine, necuratul mă prințese, vezi bine. Gurlam ca un nebun, aveam mult de plătit, eram ce sunt și azi, o ființă făcută din rușine. O scenă de infart pe care o meritam, cu toată mintea mea, cu spartul meu de geam. Mi-a fost o frică. Doamne, mult apăr -mă tu și aruncă toată pleava satanicelor fapte, tot mormăiam pe scări, luată în primire de doi diavoli ce mă scuturau în noapte. Doamne, dăm curaj și iubire. Doamne, dăm curaj și iubire. Alungă toată mizeria din mine. Fă-mă bun ca o pâine și călduros ca lână, Și la sfârșit prinde-mă, întinde mâna. Dăm forța să fiu treaz. Cuvântul ca o piatră. Paharul cu necaz mai zvântă mi Și apără pe mama și făi domnică -i bine, iar prietenilor mei lucrează-le în sine. Doamne, dăm și pace și nebunie, și bucurie și tristețe, și bunătate și mânie. Fă mă înțelept și nebun și ne lumesc ca luna. El la sfârșit prinde-mă, întinde mâna. Cum vor vorbi cu Dumnezeu? Un cântec împotriva lor. Slugoi grași, înfășați în mătase, fabricați în industrii de stres, minți stricate, lăfăite în case stadion, îmbătate în succes. Toate aceste arătări, fără eu, cum vor vorbi cu Dumnezeu? Ziariști cumpărați de pomană, al limbajului îngălat cimitir, vieți sumese, cântări la comandă, rătăcite într-o strâmbă, figură de stil. Toate aceste arătări, fără eu, cum vor vorbi cu Dumnezeu? și aceste curat sarcofage, venin pur, împușcat cabaret, care perie într-una nuanțe dintr-o victima lor, mort discret. Toate aceste arătări, fără eu, cum vor vorbi cu Dumnezeu? Cum va vorbi năstase, rădulească, dar palmier de stat, zis Agaton? Ce o să zică Nelu, la Floreasca, la Belu sau, pardon, la Pompinion? Străinești tu, ce vrei să știi acestea, de tot ce ține în brațe acel abis. Acolo speri să-ți poți spune povestea și să-l primești la masa ta pe Hrist. Ediția de dimineață. Cântec la tarabă. Jos leme. Jos Locotenente Tenache. Jos FSN. Cu șobolanii lui și cultura lui de șobolani. Ăsta nu e nici capitalism sălbatic, nici democrație socială. Asta e prostie. Jos Dinamo, jos statul român, jos societatea română, jos relațiile sociale românești, jos relațiile noastre cu alte state, jos LRC, jos facultatea de litere, jos binele pe care mi-l vor părinții, jos toți prietenii, cu toată prietenia lor, jos. Jos integrarea nu e, jos tot ce aveți voi în cap, jos păsărelele și floricelele pe câmpii jos caitele dictando, jos Desfriul. jos a patra putere în stat, jos, jos NATO, jos războiul împotriva Iracului. jos România federalizată, jos advertising, jos zap mobil, jos cu voi care mi-ați distrus viața, cu urmașii și urmașii urmașilor voștri în veci. Orice epopee imită marea. Eu sunt și ghișoara, Aici n-aud chemarea sălături celor verzi în care te pierzi, în care ți induci moneda falsă, visul. Speram, dar speranța s-a pierdut în cirezi din orii grei care au încolțit apusul. Cel mai bine m-am simțit în Cernuc, cel mai rău la Constanța, în Cernuc prin acel sălătruc, în Constanța cu tanța. Cel mai bine au fost când visam. Cel mai rău eram rupt. Privegheam o femeie jandarm, moarte pe dedesubt. Cel mai rău în uitare s -o copt. Cu această ocazie fistichie, prin sânghiare și rupt, am scris și o poezie. Sunt în șighișoara și stare năuc, dar o țin minte și ți-o dedic să lătruc. Poezia Răsărit pe mare Stăteam în fața mării ca în fața morții, singurătăți răzbătute de sânge, iubindu-ne cu disperare mâinile, ca eroi tragici înaintea hecatombelor, bucurându-ne că trăim din nimic. Și atunci am vrut să vorbesc celei care nu mai erai. Cântec de drum pentru gnom. Unde să merg, mamă? Unde să-ți meargă copilul tembel? Cât mai departe de oameni, e adevărat, într-o direcție greșită, ca într-un pat, într-un spital, ca într-un dulap. Unde să merg, mamă? Unde să-ți meargă copilul inert? El îți merge la inimă și-ți ține de cald și de mâncat el îți merge în minte cu un vers îndelung mestecat, el îți merge într-o cruntă durere și e bun la deznădejde, o va dovedi. El se prinde mereu când alții spun prostii, numai prostii. Unde să merg, mamă? Un personal mă va târâ încotro va vrea el. Eu voi întoarce totul pe dos în orice memorie de pe traseu. O păpușă slinoasă și în ea Dumnezeu. Un pe dinăuntru grisiel, un fals ariel. Mulțumesc, se la fiel. Profesioniștii disperării Cu profesioniștii disperării înainte spre culmi de omenesc avânt și nebunit parfum. Cu profesioniștii disperării meșteresc la șeptica sării în burta de tablă într-un ritm nebun. Cu profesioniștii disperării, cu ochilor morți, cu mâinile lor reci ca o apă de izvor de stâncă. Joc acum la sorți, speranța să treacă, viața în care morți, lopătăm cu o sapă. E durere tot, e durere tot, e durere tot. Auzim în roci. Sighișoara București, via copilărie. N-am rezolvat nimic, ca de obicei, n-am întâlnit pe nimeni. Copilul cel mic nu mai e printre ei. Ei nu mai sunt oameni. Sunt oameni de formă, sunt oamenii rupți, cotcodăcind în văile pripasului că poți să omori când încerci să săruci, că omul o dat dimensiune atlasului. Sunt oamenii rupți, păpușarii tâmpiți, fără folos, cum folos nedemn, hoit, prevăzut de mic, cu un destin dement, gesturi de lemn într-un geam transparent, tot trudind la încropirea nimicului, un nimic colorat violent. Vă semnalează asta un oarecare Ianuș, student sau fost student. Gânduri obișnuite, cafeneaua n-am cuvinte. Pe strada ca o piatră, cu galbene dantele, de ziare vechi, tăiată în amintirea mea, cu dălți de gânduri rele. Stăteam cu tot ce piere în minte în cafenea. O să dispar, și eu, va dispărea și ea. Lumina se filtra murdară, ca de mort. Eram un copil de aurolac al Revoluției, ceva îngrozitor, o felie de tort, năclăită pe buzele prostituției. Lumina dispera. O să dispar și eu, va dispărea și ea. Și atunci am visat un poem înfiorător, cu un final absolut dement. Trebuia să o omor, apoi să mă omor, apoi să stau drept într-un pat de catifea. O să dispar și eu, va dispărea și ea. Omorul și sinuciderea sunt păcate cumplite. Versurile acestea sunt, uh, uh, trebuie înțeles doar uh, într-un sens artistic. Mic cântec de nebun, bolnav și bolund. O deprimare totală. Tot ce putea fi mai rău, deja s-a întâmplat, micuța moarte, micuțul rânjet, micuțul pat plus 24 de carate de sindrom discordant. Tot ce putea fi mai rău, deja s-a întâmplat. Sărăcie e numele tău. Și pentru că ai visat frumos, cu fruntea sprijinită de tăblia mesei, când vorbele îți musteau înfiorătoare, ca un mărunțiș al bietelor zile alcoolice, sărăcie e numele tău. Și pentru că ai spus, voi pleca departe, și departe nu avea mai mult sens decât tabelele de punctaj de la întreținere pe care ai ținut întotdeauna scorul acestui meci fără sfârșit. Sărăcie e numele tău. Și pentru că ai zis că faci bani și ai făcut trafic, și pentru că ai zis că faci dragoste și te-ai răstogolit îngrozitor în flăcări, și din flăcări pe covor. Sărăcie e numele tău. Și pentru cei cinci prieteni din viața ta, roși de întuneric până la os, care încă mai speră să înțeleagă ceva, Sărăcie e numele tău. Cântec final. Puteți să trimiteți orice fel de moș Se să-mi aducă orice, de moș în orice fel de albastră lumină. Am obosit să mai fiu, să mai spun. Nu mai împingeți în față femeile voastre uzate, mă plictisește caruselul orașelor. Puteți să vă întoarceți la sate, încetați să mai puneți banda aceasta idiotă la televizor, întrerupeți zgomotul acesta inform, ați putea să mă lăsați să mor, ați putea să mă lăsați să dorm. Să aveți omenia să poată să treacă nebunul din visele mele într-o blândă seară printr-o blândă apă. Doamne, întoarce la bunătate și la rugăciune și în căile tale pe toți vrăjmașii mei și pe toți binefăcătorii mei, pe toți cei dintr-o lume cu mine, pe toți vecinii mei, pe toți cititorii mei, pe toți cei care au intrat vreodată în legătură cu mine, pe toți cei care fac parte din planul vieții mele și pe mine însumi. Îndreaptă tot rolul pe care l-am făcut eu în această viață cu voie sau fără de voie. Apără-mă pe mine în tot locul și tot ceasul și ajută mie în toate lucrurile mele bune și îndreaptă, Doamne, toate lucrurile mele spre bine. Curățește și vindecă mintea și sufletul și trupul meu care sunt bolnave. Alungă orice duh necurat de la mine și din preajma mea. Dezbleagă deci orice vraj, orice legătură necurată, orice farmec, orice blestem pus asupra mea asupra celor dragi mei, asupra celor într-o cu mine, asupra cititorilor mei, asupra lucrurilor mele, asupra lucrurilor făcute de mine sau puse de mine. Umple sufletul meu cu Duh Sfânt și mintea mea cu înțelepciune și nu mă lăsa pe mine să mai cad vreodată în păcat. Amin.